Slăbitul este un proces care durează. Nu putem slăbi de pe azi pe mâine. Așa cum ușor am acumulat acele kilograme în plus de-a lungul anilor, așa noi nu putem să slăbim foarte rapid. Trăim într-o eră în care există și shortcut-uri, cum se spune, și aici vorbim despre chirurgia bariatrică și în general despre tehnica aceea de gastric sleeve, în care o parte a stomacului este îndepărtat. Însă acești pacienți care trec prin această procedură își dau seama cu adevărat cât de importantă este cantitatea și calitatea mâncării. Au revenit în centru pentru o soluție de durată, ceea ce înseamnă o dietă echilibrată și un tratament poate farmacologic, fie el tratament oral sau injectabil.